Sălbatic e aici, unde toți te trag în jos când doar vrei să te ridici. Zici că banii au venit și banii au plecat, dar nu știi nimic. Dar dacă nu s-a trăit importanți, dacă vrei să ajungi, trebuie să fugi, trebuie să te vezi, nu să vrei să te ascunzi. Și n-are nimeni rețeta, toate minți cu comau și îți văd eticheta. Fii atent la scrisul ăla mic, în josul paginii, unde nu înțelegi nimic. Dacă e de lungă durată, termenul de plată, dacă ți iau în parte sau pot plăte toate, plătă tot la fel, dar tu ești plin de opțiuni. Atunci știi adevărul, dar îți spui numai minciuni. Chimară! Vreau până noi pentru oamenii liberi din România, Chimară! Mă vedeți bine, da? Ei, ce? Și când ai ajuns, totul s-a schimbat. În jurul tău și nu înțelegi că s-a schimbat. Zicea când ai plecat, eu rămân cu mine, dar pe drumul ăsta lung am rămas cu mine. Drumul spre succes e unul prea complex. Străzile zbărunte și tu în GPS. Stres, multă presiune, hotelul care nu de mult era doar o pensiune. Și parcă nu găsești cuvântul, contactul cu pământul. Tot ce te-a făcut să fii prea mândru. Gândul cel mai sincer, încet se stinge. Și-și prea aproape ca să vezi cine te învinge. Întotdeauna mai mult, mai mare, mai sus, mai bine, oricât noi. Niciodată de ajuns. Și totuși întrebarea mea a rămas fără răspuns. Care-i prețul? București! Cu mine de la stângă la dreapta! Bună dimineața, bă, nebunilor, bă! Toată lumea e bine? Ați mâncat, ați băut? București! Toată lumea e bine! Fac orice! Nu mă și nimeni limitai la ce? Lasă mă să fiu de tot ce știu. Nu știu că avem cu Freddy, Jazzy, Mouse, Reni. Nu dăm după premii. Uite ce-a făcut și toate sale mele fac. Muzică, mă joc cu bea, sunt țărgi, nu înțeles.